Bună ziua, domnule primar, iată-ne din nou în frumosul oraș Pâncota. Aș vrea să vă întreb care este situația lucrărilor pe care le aveți începute, care este situația administrației locale din Pâncota. Bună ziua, bine ați venit. Momentan ne bucurăm de vremea minunată oferită de această toamnă și cum altfel decât prin muncă. Avem mai multe șantiere în lucru, atât prin firmele contractate, cât și cu personalul din cadrul serviciului de gospodărire a orașului nostru. Vă invit cu drag să parcurgem împreună orașul nostru, să vedem ceea ce se întâmplă în acest moment, lucrările care sunt în curs de execuție, cât și, desigur, cele ce s-au întâmplat în ultima perioadă la noi. Ne aflăm la noua bază de sport a orașului Pâncota, construită pe terenul aferent grădiniței cu program normal. Aici vor activa în prima parte a zilei copiii de la grădiniță, preșcolarii, iar după masa și în weekend, baza de sport este destinată tuturor celor care vor să-și petreacă timpul liber prin mișcare. Investiția a fost realizată cu fonduri obținute de la Compania Națională de Investiții. Ea constă în acest teren de sport multifuncțional, dotat cu iluminat nocturn, împrejmuit, după cum se vede, și în partea din spate avem o construcție cu funcționalitatea de vestiare și toalete. Ne aflăm pe strada Nicolae Bălcescu, una din străzile reabilitate în ultimul proiect de asfaltare în orașul Pâncota. Alături de străzile Mihai Eminescu și Mureșului, această stradă a fost reabilitată, în special atât din punct de vedere al degradării, cât și a faptului că sunt străzi de legătură atât cu centrul orașului, cât și cu centura. Așadar, sunt străzi cu un trafic destul de intens. Am ajuns la Măderat, suntem la grădinița în curs de construire, tot cu fonduri externe, lucrăm și aici. Din păcate, lucrurile s-au întârziat pentru că primul constructor a clacat, nu și-a îndeplinit contractul de lucrări. Noi am scos lesul de executat la licitație și iată că în acest timp se lucrează. Așa încât, în cursul acestui an respectiv, până la semestrul 2 școlar, vrem neapărat să dăm în folosință această construcție nouă și frumoasă copiilor de la Măderat.